Salutări și bine v-am găsit la un nou videoclip din cariera cu UTA Arad. Astăzi vom vedea dacă ne calificăm sau nu în Champions League. Sperăm că ne calificăm și că nu ne facem de râs. Nu uitați să lăsați un like acolo, hai să strângem 1500 de like-uri dacă vreți încă un episod din această serie. Subscribe acolo, suntem foarte aproape de 50.000 de abonați, așa că dacă nu ești abonat, abonează-te chiar acum și nu vei regreta. Zici că sunt reclamă de aia de la televizor. Ok, hai să vedem ce facem. Avem meciul din Europa League cu Austria Viena, returul. Trebuie neapărat să marcăm în deplasare, dar văd că nu ne calificăm direct în grupe. Trebuie să mai câștigăm, cred că, încă un meci ca să ne calificăm în grupe. Hai să dăm drumul, avansăm aici și vedem ce reușim să facem, băieți. Ne-am văzut că mulți ați fost interesați să-mi dați sugestii de transferuri, însă avem doar 90.000 de euro bugetul, foarte mic. Poate dacă ne calificăm mai departe o să avem un buget mai mare. Antrenăm aici jucătorii noștri minunați. De data aceasta va juca Dini titular. Vom juca cu Dini titular să vedem cum se descurcă. Da, meciul începe, jucăm la Austria Viena acasă. Să sper doar să câștigă. Ăștia zici că sunt Poli Timișoara aici, nebun, sau Argeș. Cum arată echipamentul? E Manota, pasă acolo și e gol. E gol, 1-0 pentru Austria Viena. Am înțeles, din nou nu reușim să ne apărăm la această fază. Foarte, foarte greu, trebuie neapărat să marcăm. Oricum trebuia să facem asta dacă vrem să ne calificăm. Șutează ăsta, dă pe lângă poartă și încă o ocazie mare din partea celor de la Austria. Deocamdată nu reușim să facem efectiv nimic. Dini se întoarce, pasează la Curtis. Curtis marchează 1-1, băieți, minutul 33. Reușim să marcăm aici până la urmă. Mai trebuie să mai dăm un gol ca să avem calificarea asigurat. Pasează mai departe. Mamă, se întoarce Dini. Zici că e tractor cum se întoarce. Va intra Ali Bek, atacant în locul lui Dini. Chiar dacă au trecut doar 30 de minute, Dini nu e ce trebuie, chiar îmi pare rău. Se mișcă foarte lent. Mățean mai departe la Dini. Urcă Neluț Roșu acolo. Sorescu e liber în margine. Sorescu marchează. Sorescu 2-1, minutul 45. Golaso din partea lui Sorescu. Un fel de Mbappé, urcă acolo perfect. Avansează, șutează cu dreptul, imparabil pentru portarul advers. Și avem șansă la calificare, băieți. Avem șansă la calificare. Conducem cu 3-2 la general. Austria trebuie să mai marcheze de 2 ori ca să se califice. Curtis Jones e liber acolo, Sorescu poate marca dubla, bară încă o dată, n-ai cum așa ceva și mi s-a deconectat și controllerul. De 2 ori bară la aceeași fază, n-ai cum așa ceva, 2 bări la rând, cât ghinion are Sorescu la această fază. Aștept recuperarea, nu vine și e pe lângă poartă, scăpăm la această fază. Mă așteptam să marcheze jucătorul de la Austria Viena, se pare că și iese după ce ratează. În spații mari în apărare. Spații mari în apărare și este 2-2. Este 2-2, nu știu de ce sunt așa mari spațiile. Trebuie să nu mai primim gol, băi, trebuie să ținem de mingea asta cât mai mult. Bravo, Rechi! Nu cred. Rechi, marele jucător Rechi. Da, băieți, cred că pierdem calificarea, chiar îmi pare rău, dar atât s-a putut. Da, 4-3, pierdem calificarea. Asta este, nu reușim să ne calificăm în grupele Europa League. Trebuie neapărat să îmbunătățim echipa. Nu se poate cu apărarea asta, este jale cu apărarea. Poate am greșit și eu la acea fază, dar nu pot să mă apăr efectiv. Se mișcă mult prea lent jucătorii. Da, din păcate nu reușim să ne calificăm în grupele Europa League. Stăm pe bară anul acesta. Avem un meci cu CFR Cluj. O să simulăm majoritatea meciurilor în sezonul acesta. N-avem ce să facem. Da, hai să simulăm meciul cu CFR Cluj, quick sim aici, să vedem dacă reușim să-i batem. Nu, pierdem cu 3-1 aici, chiar sunt dezamăgit de rezultatul din Europa League. Chiar îmi pare rău pentru ce s-a întâmplat, asta e, n-avem ce să facem. Dacă n-avem jucători, n-avem ce să facem. Dacă clubul îmi dă 5 milioane de euro buget, n-am ce să cumpăr efectiv de acei bani. O să simulăm în continuare câteva meciuri. Ok, avem aici meci cu voluntari, o să simulăm acest meci cu voluntari. Îi batem? Da, îi batem cu 3-0 aici pe cei de la voluntari. Ok, băieți, avem meciul cu Astra Giurgiu. Deja punctele la manager sunt destul de slabe. Putem să riscăm să fim dați afară în acest sezon, dar vom vedea ce se întâmplă. Hai să jucăm meciul cu Astra, poate în campionat ne descurcăm mult mai bine. Către Sorescu, Sorescu avansează, Sorescu pasă pe jos Sorescu, însă portarul celor de la Astra scoate acolo foarte bine. Totuși mai avem încă o șansă, dacă respinge bine jucătorul meu, dar nu se poate din păcate. Sorescu avansează, este efectiv de neoprit, îl văd acolo pe Mățan liber, centrez către Mățan, însă David respinge această minge. Ok, Denis Ali Bek se întoarce, cam lent. Curtis Jones se lovește de adversar, el nu știe să... Ok, bine aici, hai Ali Bek, dă-i gol. Ali Bek marchează aici, 1-0, minutul 42. Singurul care joacă bine de la echipă e Ali Bek, să fiu sincer. Restul jucătorilor sunt pe lângă, n-ai ce să le faci, n-au ambiție, n-au nimic în ei. Dar noroc, Ali Bek ne salvează și de data aceasta.
marchează împotriva fostei sale echipe. Alibek, ce bine trece, pasează acolo către Xavi Simons. Xavi Simons se duce, este ținut de tricou, însă arbitrul nu dă faul, din păcate, și nu reușim să ne mărim avantajul. Mățan către Jones. Jones scapă singur, trebuie să marcheze, șutează direct în portar, din păcate. Mă, ăsta e antrenorul, mă? De ce e îmbrăcat antrenorul un echipament? Pasta n-am înțeles-o, frate. Răduț, Baicu, pasează înapoi, combinații bune și marchează din nou Astra. Șutează excelent jucătorii ăștia pe Legendary, efectiv n-am ce să le fac, frate, stau în fața lor și nu blochează nimeni șutul. Jones rămâne la balon, Alibek cere acolo pasa, se duce Alibek, pasează înapoi, pasa lui Neluț Roșu este mult prea tare, dar cât de bine s-a dus acolo Curtis Jones, dacă și pasele astea ar intra, ce bine ar fi. Alibek pasă acolo la Mățan, bă, dar ce-s, mă, pasele astea, băi, frate, bă, dar nu înțeleg, mă, jocul ăsta ce are. Da, pierdem și aici, nu pierdem, de fapt facem egal, însă echipa joacă dezastros, chiar sunt efectiv dezamăgit de cum joacă echipa. Sezonul trecut au jucat excelent, sezonul ăsta efectiv și-au luat-o în cap, nu mai joacă nimic. Și da, avem 68 acolo, trebuie să facem ceva ca să nu mai avem 68. Da, o să trecem peste perioada de transferuri, deoarece nu avem ce transferuri să facem, nu avem banii necesari. Viitorul se află pe locul 2, însă o să simulăm și acest meci, o să simulez, cum am spus, multe meciuri, pentru că sezonul acesta deja e dezastros. 1-1 facem aici cu cei de la Viitorul Constanța. O să simulăm și meciul acesta, o să simulez foarte multe meciuri în acest sezon, cum am spus. 1-1 facem cu FCSB, un meci și în cupă. Poate primim bani în plus de la cupă, așa că o să joc acest meci, deși am picat cu un adversar foarte, foarte greu, și anume cu FCSB încă o dată. Bă, de ce pornește? Ok, jucăm în roșu versus roșu, am înțeles. Hai că înțeleg ceva din meciul ăsta, nici nu mi-am dat seama că joacă în roșu FCSB-ul. Mamă, nu înțeleg nimic din meciul ăsta. Să la Mățan, Mățan pasează în centru, însă se apără bine Crețu acolo. Avem un corner, mamă, dar nu înțeleg nimic, ești nebun. Mățan, hai să vedem ce știe, finestul lui Mățan se duce direct în brațele lui Andrei Vlad. Ok, pericol mare, șutează, șut și marchează, da, șut, șutează, am înțeles. Sorescu, unde pasează, că sunt numai jucători în roșu acolo, efectiv, îl văd acolo pe Mățan, șutează Mățan direct în blocaj. Ok, ăsta dă gol cu cap, am înțeles, iar mi se deconectează controllerul. Da, s-a dat gol cu cap, ce să mai zic, că echipa joacă dezastros. Pasează în spate acolo, Alibek la Jones, Jones șutează, scoate portarul. Cât de prost a putut să șuteze aici Jones. Crețu pasă acolo și e 3-0, ies direct din meci că nu mai are rost. Jump to sim, din păcate, 3-0 se termină acest meci. O să sărim direct la rezultat, chiar nu am cum să întorc. 3-0 ne bat de la FCSB, suntem scoși din cupă. Nu știu ce se întâmplă, de echipa nu joacă nimic, dar am ce să fac. Stachindia se află pe locul 16, dăm quick sim aici. Și câștigăm cu 2-0, marchează Ursu și Tescan. Simulăm tot, băieți, chiar nu mai mă interesează. Câștigăm cu 3-1, se pare acolo, nici n-am văzut efectiv cine a marcat, să fiu sincer. Avem și un meci cu Craiova, o să simulăm. Ok, câștigăm cu 2-1 împotriva celor de la Craiova, se pare. Clinceni, o să simulăm și meciul acesta. Simulăm foarte multe meciuri, băieți, pentru a intra în perioada de iarnă. Ok, meci cu Gazmetan, o să simulăm și meciul acesta cu Gazmetan. Câștigăm cu 3-0, se pare. Clinceni a făcut 2-2. Avem și un meci cu Dinamo, o să simulăm și meciul acesta, o să-i dăm simulare de aici direct. Quick sim, hai să vedem cât se termină. 1-0 câștigăm, marchează Curtis Jones. Ok, Curtis Jones văd că la simulare joacă bine și suntem pe locul 2 în campionat. Bă, o ducem chiar așa rău, o ducem destul de bine. Să investim în tineri, doar că n-avem bani, dați-mi bani și investesc, desigur. Avem aici și un meci cu Polia și o să simulăm ultimul meci din acest episod și lăsăm totul pentru data viitoare. Data viitoare vom vinde ceva jucători, vom vinde pe Jones și Simos probabil, sau nu știu, văd de ce o să vând. Și o să încercăm să ne atingem obiectivele, pentru că riscăm să fim dați afară, băieți, așa că o să simulăm acest meci și o să încheiem episodul. Un episod destul de nașpa, să fiu sincer, am câștigat acolo cu 2-1, se pare. N-am văzut cine a marcat. Un episod destul de nașpa, însă asta este, trebuie să treci și prin perioade de genul la carieră. Terminăm și noi acest episod. Sper că v-a plăcut. Like acolo dacă vreți să continuezi seria. Nu uitați să vă abonați deoarece mă ajută foarte mult. Eu am fost Gianni, v-am pupat.